Toată povestea a început în 2015, am interesat. A fost mai mult ceva de genul pasionat de istorie, de mic, copil. Și aveam ideea, căutat pe net și m-am gândit eu ce pot să-mi fac. Am început destul de târziu, aș putea spune, și primul tatuaj. La început trebuia să găsesc cineva care să facă. În mare parte știam ce vroiam, stilul black and grey, și am căutat pe net. De la bun început m-am dus pe gândul să fie ceva de calitate, să caut un salon. După ce am găsit salonul, mi-am făcut o idee, m-am uitat pe portofoliu, m-am ales persoana, știam în mare parte ce vreau și vreau ceva să fie și mai unicat, să nu fie ceva comun, și ca idee și ca poziționare. De ce n-am ales să fac pe mână? Nu știu, mi se pare prea comun. Ceva de genul majoritatea care vor pe mână. Și la început, chiar de la început am vrut pe picior. Partea modelului aveam niște idei, niște cărți de Sven Hassel, tot așa pe internet. De la bun început am plecat cu ideea, niște coperți de carte, să caut imagini, cât mai multe. Am fost pasionat de la început de documentare de istorie, al doilea război mondial. Am citit și cărțile de Sven Hassel când eram copil mic, clasa generală, clasele 5-8, toate faci pe cărțile. Mosa. Ce tip de animal sunt? Cătălin. E un om super tare, îmi place foarte mult să lucrez cu el, că omul ăsta mă lasă să-mi fac damblaua. E exact tiparul de om care cred că ni-l dorim orice tatuator, pentru că el vine, îți prezintă tema, ideea și după aia nu știu dacă îl mai interesează prea mult. E pur și simplu, a venit aici și știe de ce a venit. Mă lasă să schimb ideile foarte mult. Nu fac tatuaje mici, deci suprafețe foarte mari. Cam așa am plecat și cu tatuajul pe picior. Colaborarea cu Gianni a fost ok. La toate proiectele care le-am avut eu, pot să spun că am venit cu ideea de bază. I-am spus, indiferent că a fost pe picior, pe spate, pe piept. I-am spus ce doresc ca și idee de pornire, după aceea pur și simplu am lăsat pe ele să se dezvolte. Stătea cu minte la recepție și aștepta să vină cineva să-l bage în seamă. Țin minte imaginea aia cu două coperți rupte din cărțile probabil citite de el, de Sven Hassel. Am auzit și eu de Sven Hassel, dar nu știam. Și nici acum nu știu mare. Cătă este exact omul care mi-l doresc eu, clientul care mi-l doresc eu. Nu știu, cred că dacă nu l-aș cunoaște și m-aș uita pe stradă la el, nici prin gând mi-ar trece că ar avea tatuaje. Și atât de tatuat, atât de tatuaje. De jobul lui nu cred că știu prea multe. Știu că lucrează la un hotel și încerc să-mi imaginez cum poți să fii atât de tatuat și să fii oarecum să-ți ascunzi tatuajele cumva sub hainele alea. Se îmbracă destul de office. Cred. Nu știu, nu l-am văzut. Eu nu mă duc la hotel să dorm. Cu cortul. Eu cu cort. Nu, work and travel, adică mă duc la un isap în grădină și mă las să dorm. Sub nu? Lucru în turism, pe postul de curier, este pe partea de front desk, cu clienții. Clientul principal mi-a grijă, ca să spun așa, de când intră în recepție, întâmpinare, dacă are nevoie cumva la bagaje, asistență la bagaje, la parcare, dacă solicită, deschid parcarea și după aceea pe întreg sejurul lui. Dacă îi trebuie informații despre anumite restaurante, cum să ajungă în zona centrală
Se mai întâmplă uneori să sune de pe camere că vrea nevoie de diferite servicii. Nu mai are prosoape, dorește niște gheață. Într-o tură de noapte, primit un telefon dintr-o cameră, avea o problemă cu aerul condiționat. Era un cuplu de prin Germania, la vreo 40 de ani. După ce le-am explicat problema ce este cu aerul condiționat, cum aveam cămașa, se vedea tatuajele. Dar am insistat foarte, foarte mult și până la urmă, într-adevăr, mi-am dat cămașa jos, le-am arătat și pe piept și pe spate, am început să vorbesc cu ei. Avem subiectul de față, e supraviețuitorul celui de-al treilea război mondial. Prima dată am făcut ăsta, capul ăsta, dar de fapt prima ședință ne-am axat mult aici, am avut multe detalii și n-am aveam cum să-l terminăm. A doua ședință a fost partea de sus, imaginea de bază pe care am avut-o, să zic, a fost puțină inspirație și improvizație. Aici jos, prima dată am avut o idee mult mai simplă, dar am zis că e destul spațiu între și atunci era perfect să venim cu ceva încărcat. Am mai văzut formula asta de spate întreg și mult se opresc la nivelul ăsta. Eu deja pot să zic că am învățat din chestia asta și nu mă opresc acolo. Pur și simplu, ai un pantalon mai jos, se vede la un moment dat că ți-ai tăiat tatuajul în două și îți mai apare o jumătate de tatuaj sus sau nu prea îi văd rostul. Să ne oprim aici. Deci nu se face un tatuaj de genul într-o ședință. Chiar vă rog să nu mai veniți cu filmele astea. Nu te pui cu spatele pe o sobă și opa, am și un tatuaj. Da? Deci încetați cu chestiile astea. Aici e o muncă și din partea mea și din partea clientului că vine cu o răbdare și o dorință de a termina și de a finaliza proiectul ăsta. Nu am citit absolut nimic de Sven Hassel. El mi-a zis, parcă aș fi auzit de numele ăsta, dar ce să zic, nu, pe mine mă ia somnul la citit și atunci n-am avut curajul să fac chestia asta. Haideți, 2, 4, 6, 8. Bine ați venit pe la noi. Eu sunt Gianni. Sunteți acum într-un salon de tatuaje, da? Știți? Știați asta de la început? Da! Aș vrea să vă spun câte ceva despre domeniul ăsta. Voi ce știți despre domeniul ăsta? Părinții voștri au tatuaje? Nu! Nu? Niciunul? Nu! Tatuajele sunt pentru oameni mari, da? Voi sunteți niște copilași care momentan nu e bine să luați contact cu aceste tatuaje. Mă refer la tatuajele permanente, da? Ele se fac cu ace, sunt dureroase, da? Și atunci sunteți prea mici ca să vă întâlniți cu durerea asta, da? Tatuajele cel mai bine se fac când aveți peste 18 ani. Până la 18 ani nu avem voie să facem treaba asta, da? Dar o să vă facem tatuaje semi-permanente, asta dacă voi sunteți de acord să vă faceți cu personajele din desenele voastre favorite. Eu vreau cu Minion. Vrei cu Minion? Ăla mare. Și pentru mine cine e ursul ăsta mic? Mașa. Maș. Și ursul ăsta mare cine? Tu. Da? Deci tatuajele, pentru fiecare tatuajele înseamnă câte un lucru. Sunt Dan, sunt educator. În spate să văd o parte din copilașii mei. În cadrul săptămânii Altfel, școala Altfel, am decis să facem o scurtă vizită la salonul de tatuaj. M-am gândit că ar putea fi o chestie destul de ok pentru ei. Bineînțeles, trebuie să facem puțin diferența și eu pledez oricum pentru o gândire liberă a copiilor și ideea că toți suntem diferiți și că e ok să fim diferiți. Eu personal și eu sunt tatuat. Copiii au avut o reacție foarte ok. De multe ori părinții sunt ceva mai reticenți. E o parte din programul meu educativ, prin care, după cum am spus, încerc să-i confrunt cu diversitatea. Cam cât am stat să lucrăm la asta? Câte ore? 5, 10, 30 de ore. Ați auzit? 30 de ore. Deci
La un tatuaj mare trebuie să stăm mult mai mult și la un tatuaj real cu ace se stă mult mai mult la tatuat, da? Eu vreau un elicopter de armată. Facem un elicopter. Mai înainte vi l-am prezentat și pe colegul meu Cristi, da? Mai avem un coleg la recepție, Adi, care va veni la 10 pentru că el este puțin gravid, da? E ca gravidele, vine mai târziu la lucru. El e director aici, știți? Un director întotdeauna vine la ora 10, nu vine la ora 9 cum venim noi. Și o să vină și la ora 10, o să vi-l prezint. Și acum vreau să vi-l prezint pe Dani. Dani este și el tatuator, da? Și o să vă arăt că am făcut un tatuaj foarte mare pe el. Să vedeți că sunt tatuaje și mai mari. El e Dani. Da. Bună, salutare. Genau mal grüßen. Guten Morgen, Da. O să vă arăt un tatuaj foarte mare, ce v-am zis că și la Cristian lucram mult la tatuajul acela, dar la Dani e un tatuaj și mai mare, este pe tot spatele. Mama! Vă place? Das ist ein Elefant. Hat Dani dort ein Elefant? Ce este aici? O față. Un turn. Dani, ce ai făcut aici? Sora mea. Este sora lui, iar sub ai făcut un trofeu pe care L-a câștigat la handbal. îl câștiga la handbal. Sora lui. Da? Uite, cam așa arată o mașină de tatuaj, să vedeți și la Dani cum este mașina. Vedeți, asta este mașina, asta este mânerul, da? Exact asta este mașina de tatuaj. Despre ace vă putem vorbi, dar nu acum, când veți fi mai mari și Dar ne fac tatuajele? vă fac, vedeți? Wie sagt ihr? Jo, nicht sprechen Sie Deutsch, ja? Wir sprechen Ce contați?